halucinantă în municipiul Odorheiu Secuiesc din județul Harghita. Un localnic s-a trezit într-o dimineață vorbind perfect în română, limbă pe care în mod normal nu ar fi avut niciun motiv să o cunoască. Bărbatul din Harghita spune că nu înțelege cum de i s-a întâmplat tocmai lui o asemenea nenorocire. El spune că nu a rostit niciodată un cuvânt în română, având și martori care pot jura că s-a ferit toată viața de exprimarea în limba română. Familia mea e aici de sute de ani și neam de neamul meu n-a vorbit română. De când a căzut blestemul ăsta pe mine, nu mă mai înțeleg cu nimeni în tot județul ăsta. Nu-mi pricep nimic ce scrie pe stradă. Nu pot să cer o pâine. Mă simt străin în țara mea, vă jur. La fel de uluită este și soția lui, Ildiko, care nici ea nu și-a revenit din șoc. De când s-a întâmplat nenorocirea, soția etnicului maghiar spune că a avut numai nopți albe. Amikor felébredtünk és jó reggelt kívánt románul tökéletesen, esküszöm elkezdtem üvölteni. Nem is tudtam, milyen nyelven beszél. Megkérdeztem egy nyelvészt, és azt mondta, egy régi nyelvről van szó, ami réges-régen eltűnt erről a tájról. Hogy mégis tudjunk értekezni vele, Brassóból kellett elhívjunk valakit, aki ezt a nyelvet beszéli. Medicii nu au dat nicio explicație pentru situația bărbatului, însă starea lui dă semne de ameliorare. Întrebat acum câteva ore de un reporter Duna TV cum s-a întâmplat așa ceva, el a răspuns nem tudom, într-o maghiară stricată. De pe internet, direct pe micul ecran, în fiecare sâmbătă și duminică, la Prima TV de la ora 20, știrile